Știu cum e să vrei, dar corpul tău să nu mai răspundă, să simți rușine, frustrare, poate chiar frică. Frică că nu vei mai fi același bărbat ca înainte, dar ascultă-mă bine, nu e sfârșitul, e doar un semnal că e timpul să te reconectezi cu tine. Erecția slabă nu înseamnă că nu ești bărbat, înseamnă că trupul tău e obosit, stresat, dezechilibrat. Poate ai tras prea mult de tine, prea mult stres, prea puțin somn, prea puțină energie reală, dar vestea bună e că se poate repara. 100%. Totul începe cu echilibrul. Corpul tău e un sistem fin reglat între hormonii tăi, nervii tăi și energia ta vitală. Ca să-ți recapeți potența, trebuie să reconstruiești fundațiile. Uite cum. 1. Somnul, fabrica ta de testosteron. Când dormi adânc, corpul tău produce testosteron. Doar în somnul profund se eliberează hormonul care îți dă erecțiile de dimineață. Lipsa somnului taie testosteronul cu până la 30%. Asta înseamnă mai puțină energie, mai puțin chef, mai puțină putere. Dormi setoto ore. E cel mai natural boost pentru potență 2. Mișcarea, sânge și oxigen în tot corpul, erecția e sânge. Cu cât circulația e mai bună, cu atât erecția e mai puternică. Antrenamentele regulate, dar fără epuizare, mențin vasele de sânge flexibile și inima sănătoasă. Fă forță, fă cardio ușor. Când mușchii se mișcă, crește testosteronul, dopamina și pofta de viață. 3. Stresul, dușmanul tău tăcut. Când ești stresat, corpul tău produce cortizol, iar cortizolul oprește tot ce ține de plăcere. Sângele nu mai ajunge unde trebuie. Dorința scade. Învață să respiri, să te liniștești. O plimbare, o meditație scurtă, o baie caldă. Par mici lucruri, dar sunt cheia. Cu cât mintea ta e mai calmă, cu atât corpul tău reacționează mai ușor. 4. Nutriția, combustibilul hormonilor tăi. Testosteronul se construiește din nutrienți. Zincul, magneziul, vitamina D și omega-3 sunt fundația. Zincul ajută producția de testosteron. Magneziul relaxează vasele de sânge. Vitamina D reglează hormonii sexuali. Omega-3 menține circulația și inima sănătoasă. Înlocuiește zahărul și alcoolul în exces cu proteine, grăsimi bune și legume verzi. Hrănește-ți energia masculină din interior 5. Reconectarea cu energia masculină. Adevărata potență nu vine din frică, ci din prezență. Mulți bărbați își pierd erecția nu pentru că nu pot, ci pentru că se judecă, se compară, se tem că nu vor fi destul. Dar erecția e o conversație între minte și corp. Când respiri, te relaxezi și simți, corpul tău reacționează natural. Fii acolo, nu încerca să demonstrezi. Bucură-te de moment. Acolo se naște forța masculină, autentică. Nu uita ceva esențial. Corpul tău nu e dușmanul tău. Nu te pedepsește. Nu te trădează. El doar îți vorbește. Iar dacă te-ai confruntat cu o perioadă de slăbiciune, e semnul că ai ajuns la limită, că ai mers prea mult pe pilot automat, ignorând ce aveai nevoie cu adevărat. Corpul tău îți cere acum reconectare, nu performanță. Nu vrea să-i arăți cât poți, vrea să-l asculți. Când începi să-l tratezi cu respect, să-l odihnești, să-l hrănești, să-l calmezi, el îți va răspunde, îți va întoarce puterea înapoi, dar doar atunci când renunți să o forțezi. Nu există pastilă magică pentru potență, există doar consecvență. Fiecare zi în care alegi somnul în locul nopților pierdute, fiecare antrenament în locul sedentarismului, fiecare respirație calmă în locul stresului. Acolo se reconstruiește masculinitatea, în alegerile mici, în liniștea în care îți permiți să fii, nu doar să faci. Bărbatul adevărat nu se definește prin cât de tare e în pat, ci prin cât de profund e conectat cu el însuși, cât de prezent e, cât de viu se simte în corpul lui. Potența nu e doar despre erecție, e despre viață, despre energie,
despre forța de a te ridica și a merge mai departe, chiar și când te simți gol pe dinăuntru. Nu trebuie să fii perfect, trebuie doar să fii prezent, să-ți asculți corpul, să-l respecti și să ai răbdare cu tine. Pentru că forța masculină nu se pierde niciodată, doar se ascunde până ești pregătit să o primești din nou.